Hei prieteni! Astăzi vom face tasting la Sour Patch și la Ciocolata asta. Ciocolata, hai cu biscuiți Dubai. Cred. Hai să începem cu ăștia, zic, nu? Ok, haide. Ok, deci așa arată. Să găsăm. Arată chiar foarte frumos. Are deja înăuntru. Hai, 3 de ani și... Da, zici că sunt biscuiți normal, nu neapărat Dubai. Unde e? Băi, unde e? Aparent asta vrea să fie crema de pistic. Probabil. Hai să mai dăm o mușcătură, poate dăm de ea. Mamă, dar parcă e dulce. Bezeaua asta rău. Bun. Ok, iar acum vom gusta Sour Patch. Hai, desfăt. Da, de obicei. Desfăcătorul ăla. Așa arată. Cheers! Sunt foarte drăguți. Așa, da. Sunt cu ananas. Acum ăștia. Eu vreau pe cel roșu. De fapt roz. Ăla e roșu, ăsta e roz. Bănuiesc, nu? Da. V-am pupat, pa! Pa!